Salut! În episodul de astăzi o să vă prezint 5 simptome pe care dacă le observi la mașina ta înseamnă că ai o problemă gravă și trebuie să oprești imediat motorul. Însă, înainte de a începe lista cu problemele nasoale, te rog ca la sfârșitul acestui episod să-mi scrii în comentarii dacă ai pățit și tu așa ceva și cum ai rezolvat problema. Primul simptom care poate indica faptul că motorul tău are o problemă și că ești practic la un pas de dezastru sunt bătăile motor. Dacă auzi un sunet metalic puternic ce se aude în tandem cu mersul motorului și provine din interiorul motorului, atunci este cazul să oprești motorul, deoarece poate fi vorba despre ceva ce ar putea distruge iremediabil motorul. Ca de exemplu, un segment rupt va distruge cilindrul, la fel cum o bucată de fustă ruptă o va face, însă poate fi vorba și de o bătaie de cuzineți, de fustă sau de bolți. Probleme care, dacă nu sunt remediate la timp, duc la fel la distrugerea blocului motor și nu numai. Dacă observi că temperatura lichidului de răcire crește necontrolat, adică acul ăsta ce indică temperatura lichidului de răcire trece peste 90 de grade și chiar mult peste punctul de fierbere și se ajunge în situația în care apa este aruncată afară. Să știi că situația descrisă de mine este una periculoasă, care deși de obicei este cauzată de o chestiune minoră, cum ar fi un termostat, aici este termostatul, un termostat blocat sau un ventilator care din diferite motive nu mai funcționează, cum ar fi, de exemplu, nu mai funcționează releul și atunci el nu mai pornește și afară fiind cald, apa se supraîncălzește. Însă problema devine foarte gravă atunci când situația este scăpată de sub control. Dacă motorul stă mult timp la peste 90 de grade, se poate ajunge la arderea garniturii de chiuloasă sau la creparea chiuloasei, chiar și a blocului motor. Pe scurt, îți poate distruge motorul, deci întotdeauna fi cu ochii pe temperatura apei. Când auzi sunete ciudate provenind dinspre distribuție, sunete ca și un huruit de rulment, un zdrângănit ciudat sau chiar și bătăi sau anumite sunete metalice, ar trebui să te sperii, deoarece acest fel de sunete pot indica că o rolă de la distribuție este pe cale să se blocheze sau că ai o problemă la pompa de apă pentru mașinile care au pompa de apă pe distribuție, cum e și mașina asta de altfel, sau ar putea indica că cureaua de distribuție este destrânsă sau chiar strânsă excesiv, ceea ce poate însemna că distribuția este pe punctul să se rupă, ceea ce poate duce la îndoirea supapelor, distrugerea pistoanelor și chiar în cazuri extreme la ruperea vibrochenului. Adică o să te coste foarte mulți bani să rezolvi problema. De aceea când auzi sunete înspre distribuție, e bine să verifici despre ce e vorba. În primul rând se dă jos cureaua de accesorii, pentru că foarte multe motoare au cureaua de accesorii în partea distribuției, iar sunetul ar putea proveni de la una din componentele angrenate de această curea. Dar dacă dai jos cureaua de accesorii, iar sunetul este acolo,
nici nu te-aș sfătui să mai pornești motor, ci să-l oprești și să verifici distribuția. Trebuie să fii atent ca în motorul tău să nu existe presiune excesivă. Acel fenomen de blow-by excesiv. Adică dacă ridici capacul de la ulei în timpul mersului, să nu existe presiune peste măsură. Un anumit grad de presiune e normal. Acest fenomen de blow-by poate fi cauzat de o simplă supapă PCV blocată, însă poate fi și un semn că există o problemă cu compresia motorului. De aceea, în acest caz, compresia trebuie măsurată pe fiecare cilindru în parte, iar diferența de compresie dintre cilindri nu ar trebui să fie mai mare de 10%. Adică dacă toți cilindrii au o anumită valoare, iar unul are cu 20% mai puțin decât ceilalți cilindri, atunci înseamnă că acolo există o problemă, însă probleme pot fi pe 2, pe 3 sau chiar pe toți cilindrii. O compresie proastă poate fi cauzată de mai mulți factori, nu doar, de exemplu, de segmenți uzați sau de cilindri ovalizați. Însă, indiferent de cauză, rezolvarea implică demontarea motorului. Și chiar dacă suntem în situația în care vorbim despre o supapă PCV blocată, aceasta trebuie rezolvată rapid, deoarece presiunea excesiv de mare în motor duce la distrugerea garniturilor și a semeringurilor. Deci ar fi o idee bună să te grăbești să rezolvi problema, chiar dacă, mă repet, vorbim doar de o supapă PCV cu probleme. Fum excesiv pe țeava de eșapament. Când vezi că mașina ta scoate fum în exces, mult mai mult decât cel pe care îl scoate în mod obișnuit, să știi că există o problemă. De exemplu, fumul alb în exces poate însemna că există apă în cilindri, ceea ce provine de obicei de la o garnitură de chiuloasă arsă sau chiar de la chiuloasa crepată, sau poate fi și de la un bloc motor crepat. De exemplu, fumul albăstrui indică faptul că în camera de ardere ajunge prea mult ulei, iar cel negru că amestecul este prea bogat în combustibil. Deci, indiferent de culoarea fumului, dacă acesta este în exces, înseamnă probleme. Probleme ce pot duce la compromiterea motorului. De-aia e bine ca imediat după ce sesizezi că mașina ta a început să afume în exces, ar trebui să verifici. De cele mai multe ori poate fi vorba despre o chestie minoră, poate fi pur și simplu doar un furtun de vacuum, să zicem un furtun de la intercooler crepat și se rezolvă rapid. Toate semnele astea prezentate de mine sunt simptome care trebuie să te facă să te grăbești către un atelier, către un mecanic, sau dacă ești tu capabil, de ce nu, să repari tu mașina singur acasă. Dar nu trebuie ignorate, pentru că multe din ele, dacă sunt ignorate, pot duce la compromiterea integrală a motorului, ceea ce înseamnă că o să trebuiască să înlocuiești motorul sau o să trebuiască să reconstruiești motorul, deci foarte mulți bani cheltuiți, sau dacă nu merită să renunți la mașină, pentru că sunt mașini la care reconstrucția motorului ar costa mai mult decât mașina, sau un motor, fie el și second hand, dar costa la fel cât mașina sau chiar mai mult, și atunci o să trebuiască să renunți la mașină și să-ți cumpere alta. Deci e mai bine când apar astfel de simptome să te oprești. De exemplu, pentru o simplă rolă de la distribuție poți să spargi motorul, ceea ce e destul de nasol.
Ok, ne vedem data viitoare.